numele meu este Cătălin, antrenorul tău Sanopas Fit. Și astăzi vom face un antrenament pentru tot corpul, total body, da? O să atingem câte puțin din fiecare grupă musculară. Îl am alături de mine pe Andrei. Dacă ești pregătit, hai să începem încălzirea articulațiilor. Palmele în shoulder, începem cu gâtul stânga, dreapta. 3, 2, 1, față, spate. 3, 2, 1, rotește-ți capul în partea stângă, nu te grăbi, inspiră, expiră, încă 2, 1, schimbăm direcția. Mai dăm 3, 2, 1 și stop. Extinde brațele pe lângă corp, apropie picioarele, rotește-ți umerii spre față, cu mișcarea cât mai amplă, se încălzească bine, bine umerii. 3, 2, 1, hai și în spate. Foarte bine. Mai dăm 3, 2, 1, rotește-ți brațele spre față, extinde brațele, dă-le drum să încălzească bine umerii. Știu că mă repet, dar ai nevoie de ei să fie încălziți, să nu te accidentezi. Pentru 3, 2, 1, hai și în spate. Mai dăm 3, 2, 1 și stop. Extinde brațul drept în lateral, picioarele depărtate la nivelul umerilor, palma stângă la piept, te rotești în partea dreaptă, pivotezi pe piciorul din spate, schimbăm direcția. Foarte bine. Extinzi mult brațul din spate. Bun. Rotește-ți mult trunchiul. Mai dăm 3, 2, 1 și stop. Bravo. Extinde brațul drept deasupra capului, stângul coboară pe picior, 2 pulsări partea stângă, hai și în dreapta 2, din nou stânga, încă 2 mai vreau, cât mai jos, ultima și stop. Palmele în shoulder, rotim bazinul, plecăm în partea dreaptă, 3, 2, 1 și 2. Asta e. Cât mai amplă mișcarea, țineți capul într-un singur loc, împingi mult bazinul în spate. 3, 2, 1, hai să schimbăm direcția, dă-i. Țin așa. 3, 2, 1 și stop. Picioarele depărtate la nivelul bazinului. Flexează genunchii, hai cu palmele pe genunchi, rotește-i în interior. Rotește-i, apropii cât mai mult, depărtezi cât mai mult. Toată talpa încearcă să o ții jos pe podea și schimbă direcția, te rog. Mai dăm 3, 2, 1, te îndrepți. Sus piciorul drept de pe podea, rotește talpa. 3, 2, 1, schimbă direcția. 3, 2, schimbăm piciorul, sus stângul, hai. Rotește. 3, 2, schimbăm direcția, hai. 3, 2, 1 și stop. Haideți să începem cu alergare, călcâiele la șezut, să ne ridicăm puțin pulsul, începem în 3, 2, 1 și sus călcâiul, hai. Ești pe vârfuri tot timpul. Cât mai sus călcâiul, cât mai aproape de șezut, te apleci puțin din trunchi spre față, activează-ți abdomenul, hai. O să intrăm într-o alergare cu genunchii la piept. Nu vreau să-ți ridici foarte sus genunchii. Ți-am spus, încă suntem la încălzire, da? În 3, 2, 1, sus genunchii, ușurel, pe vârfuri. Același lucru vreau de la tine, să stai din trunchi aplecat spre față, cu abdomenul activ. Nu vreau să te apleci din trunchi pe spate. Ține așa. Miști brațele pe lângă corp. Ne întoarcem la alergare, călcâiele la șezut, 3, 2, 1 și sus călcâi. Hai. Merge. Foarte bine. Ține așa. Repetăm, genunchi la piept, 3, 2, 1, sus, ușor. Hai. Foarte bine. Ești pe vârfuri tot timpul, abdomenul este încordat. Mai dăm 3, 2, 1, ușor, ne oprim. Bun,
Picioarele vreau să le ai depărtate mai larg decât nivelul bazinului. Cobori în genoflexiune. Stai acolo cu mine când îți spun ne îndreptăm. Începem în 3, în 2, 1, coboară la 90, menține. 3, 2, 1 și sus. Repetăm, coboară, hai. 3, 2, 1, sus, din nou și 3, 2, 1, sus. Încă una, hai. 3, 2, 1 și stop. Bun. Acum că ne-am încălzit, haideți să începem antrenamentul. Vă rog să vă luați ganterele. Bun. Flexezi brațele. Sus, scoate-le la nivelul pieptului de aici. Aduci brațele în lateral. Extinzi odată. Brațul drept deasupra capului. Stângul. Revii. Începem în 3, 2, 1. Let's go. Depărtezi. Dreptul. Stângul. Cobori. Apropii. Asta e una. Hai. 1, 2. Apropii. 2. Hai. 1, 2. Apropii 2 mai depărtează și 1, 2. Apropii ultima. Sus. 1, 2. Coboară cu brațele pe lângă trunchi. Genunchii sunt puțin flexați. Abdomenul este încordat. Spatele drept. Vreau să-mi faci ciocane. Flexezi brațele. Coatele să rămân pe lângă trunchi. Îmi faci 3 flexii. 1, 2, 3. La a treia te oprești la 90 de grade și îmi ții timp de 3 secunde. 3, 2, 1, extinzi. Hai să începem. 3, 2, 1 și 2. Ușor, nu te grăbești. 1, 2. Menține 3, 2, 1. Repetăm și 1, 2. Ține 3, 2, 1. Coboară și 1, 2. Ține 3, 2, 1. Coboară și hai. 1, 2. Ține 3, 2, 1. Încă 2 repetări. Hai și 1, 2. Menține 3, 2. Ultima bucată extinde și 1, 2. Menține 3, 2, 1. Ajunge stop. Bun. Vreau să lași ganterele jos la prima serie. Fandări laterale alternativ o să facem. Depărtezi picioarele mai larg decât nivelul umerilor, vârfurile îndreptate în față. Vreau să flexezi piciorul drept, te apleci în partea dreaptă, genunchiul să rămâne pe aceeași linie cu talpa. Ne îndreptăm, plecăm în stânga și începem în 3, 2, 1. Hai să-i dăm. 1. Te îndrepți. 2. Te îndrepți. Extinde complet piciorul. Hai. 4. 5. Foarte bine. Împingi mult bazinul în spate. Te apleci din trunchi spre față. Mai ai doar 3. Haide. 1. 2. Încă una. De ajuns. Bun. Te îndrepți. Vreau să iei loc pe șezut. Ia-ți o singură ganteră. Nu poți să-mi faci cu gantera. Nu mă deranjează dacă îmi faci fără. Ok. Tălpile ridicate de pe sol. Picioarele sunt puțin flexate. Spatele este drept. Cu gantera vreau să te miști exact pe lângă bazin. Te duci cu ea cât mai aproape de sol. Rotești cât poți de mult. Variantă și mai ușoară vă demonstrează colegul meu Andrei, cu tălpile jos pe podea. Sus picioarele. Începem în 3, 2, 1. Să-i dăm. Hai. 1, 2, 3, 4, 5. Spatele este drept. Hai. 8, 9. Încă 10. Dă-i. 1, 2, 3. Ține așa. 5, 6. Sus pieptul. 7. Rotește mult. 8, 9. Ultima. Ajunge. Bun. Haideți să ne ridicăm din nou în picioare. Luăm ganterele. A doua serie, da? Flexează-ți brațele. Sus, scoate la nivelul pieptului. Genunchii sunt puțin flexați. Începem în 3, în 2, 1. Să-i dăm. Depărtezi, extinzi drept, cobori, stâng, apropii. Asta e una. Și din nou. Drept, stâng, cobori, apropii. 3. Sus. Sus, apropii. 4. Sus. Sus. Apropii ultima. Extinde 1, 2.
apropii, extinde brațele pe lângă trunchi. Ciocane, 3 bucăți, la a treia te-ai oprit în izometrie la 90 de grade. 3, 2, 1 și dăm. 1, 2, menține 3, 2, 1, extinde și 1, 2, menține 3, 2, 1, extinde. Nu mă uita cu genunchii. 1, 2, abdomenul încordat. 3, 2, 1, extinde. Doar 2 repetări mai avem. Hai. Menține 3, 2, 1, extinde. Ultima repetare. Hai. 1, 2, menține 3, 2, 1, rămâi cu ganterele în mâini, sus scoate la nivelul pieptului, depărtează picioarele mai larg decât nivelul umerilor. Începem în partea dreaptă, fandare laterală, 3, 2, 1, să-i dăm. 1, te îndrepți complet, stânga. 2, te îndrepți complet. Hai, împinge bazinul în spate, genunchiul nu trece de linia degetelor. Hai, țin așa. Merge. Hai. Vreau să mai încercăm 6 bucăți. Hai. 1, 2, luptă, împinge bazinul în spate. 3 și 4 și 5. Ultima. 6. Ajunge. Perfect. Ușor, apropii picioarele. Lăsăm ganterele jos. Luăm jos. Luăm loc jos pe șezut. Simți că poți. Ia-ți ambele gantere. Începem în 3, 2, 1, să-i dăm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 mai ai. Hai. 1, 2, sus pieptul. 3, 4, 5, rotește mult. 7, 8, ganterele aproape de sol și stop. Foarte bine. Ne ridicăm. Cât arăt eu primul exercițiu din următorul circuit, vreau să te odihnești, bei puțină apă. Ok. Iei ganterele. Te apleci din trunchi spre față. Picioarele depărtate la nivelul umerilor pentru o bază mai stabilă. Flexezi genunchii, împingi bazinul în spate, sus pieptul, privirea în față. Vreau să-mi faci 2 repetări ramat. Tragi coatele pe lângă trunchi, te duci ganterele spre bazin. 1, extinzi din nou. 2, rămâi aici. 2 ridicări laterale. 1, ridici până ajungi cu palmele îndreptate spre sol și repeți. 2. Ești gata? Hai, te apleci din trunchi spre față, începem în 3, 2, 1, să-i dăm. 1, extins. 2, lateral. 1, 2, bravo, din nou. 1, 2, lateral. 1, 2, foarte bine, trage. 1, 2, lateral. 1, 2, mai poți 2 repetări. Hai, 1, 2, lateral. 1, 2, încă una, sus pieptul, privirea în față, lateral. 1 și 2. Te îndrepți ușor, lasă-te roganterele jos. Genuflexiuni cu săritură la 90 de grade. Vreau să cobori în genuflexiune, printr-o săritură te rotești la 90 de grade în partea dreaptă. 1, din nou în partea stângă. 2, ajungi de unde ai plecat. Începem. În 3, 2, 1, let's go, dreapta și 1, stânga, dreapta din nou, stânga, dreapta, hai, stânga, dreapta, stânga, hai, dreapta, stânga, hai, încă una, stânga și stop, te îndrepți. Bravo! Scutură puțin picioarele, ia loc, te rog, pe șezut. Te întinzi pe spate, extinzi picioarele la 45 de grade, palmele sunt la tâmple, cot, genunchi opus, bicycle crunch. O variantă ceva mai ușoară, picioarele sunt flexate, 1, 2, de fapt hai să te duci călcâiul spre sol, 1, revii, 2, revii. Începem în 3, 2, 1, să-i dăm, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 mai vreau. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, sus. Te îndrepți ușor. O luăm de la capăt, da? Ia-ți ganterele. Bun. Ne pregătim. Te apleci din trunchi spre față. Genunchii sunt flexați. Împinge bazinul în spate. Spatele este drept sus pieptul. Ramat 2, ridicări laterale 2, 3, 2, 1, hai să-i dăm. 1, 2, lateral. 1, 2, bravo, din nou. 1, 2, lateral. 1, 2, let's go. 1, nu te grăbi, 2, lateral. 1, 2 și 1, 2, lateral. 1, 2, încă 2 repetări. 1, 2, privirea în față, sus pieptul. Ultima, trage, 1, 2, lateral, 1 și stop, ușor, te îndrepți. Bun. Mai departe. Haideți să facem un pic mai avansat al doilea exercițiu. Ok, pui ganterele jos pe podea. Sări în poziție de flotare. Revii în față în genuflexiune. Spatele este drept. 1, 2, genuflexiuni. Flexii. Pregătește-te. Începem în 3, 2, 1, coboară. Jos ganterele, sări în poziție de flotare, față în genuflexiune, în dreaptă spatele, 2 flexii cu rotație. 1, 2, jos ganterele, din nou, față și rotești. 1, 2, jos, spate, față și 1, 2, jos, față și mai vreau una de la tine, spate, față, 1 și 2. Bun, lasă ganterele jos. Cobori în genuflexiune, lateral, stânga, revenim din nou pe față. Începem în 3, 2, 1, let's go, hai! 1 și 2 și 1, 2, bravo, hai! 1, 2 și 1, 2, încă 2 și 1, 2, ultima și stop. Ușor te îndrepți, te întinzi pe spate, hai! Ultimul exercițiu din seria aceasta și te odihnești 30 de secunde. Extinde picioare, palmele la tâmple, bicycle crunch, 3, 2, 1, să-i dăm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hai, hai, 4, 3, 2, stop. Bun, odihnește-te puțin, îți arăt ultimul exercițiu din acest antrenament. Ok, bun, iei ganterele, cobori în poziție de flotare printr-o săritură, îmi faci o flotare 1, tragi gantera spre bazin, odată brațul stâng, 1, cobori, dreptul 2, față, revii și o flexie. Ok, 5 repetări împreună, facem 2 serii și terminăm cu totul. Te pregătești, 3, 2, 1, coboară cu mine, spate, flotare, ramat, 1, 2, față, flexezi. Bun, din nou și spate, flotare, ramat, față, flexezi. Bun, nu te opri, hai. O să-ți arăt o variantă un pic mai ușoară. Cobori cu genunchii jos pe podea atunci când îmi faci flotarea, dacă nu o poți face cu genunchii, cu picioarele extinse. Hai. Ramat, ramat, mai facem doar una. Flexie, ultima, coboară, flotare, ramat, ramat, față. Bun, lasă jos, scutură-ți puțin brațele, o serie și am terminat cu totul, da? Ești bine? Bun, ne pregătim, 3, ia-ți ganterele, te rog, 2, 1, coboară, spate, flotare, ramat, ramat, față,
și flexie, bravo. Din nou, flotare, ramat, ramat. Tot timpul ai la opțiune, ca și opțiune, varianta mai ușoară cu genunchii jos pe podea, da? Nu mă uita, flexie, coboară. Hai, încă 2 bucăți. Ramat, ramat, față, una mai ai și flotare, ramat, ramat, față, flexie, la jos, te îndrepți. Un pic de stretching și gata. Palma dreaptă, apuci capul dintr-o parte, extinzi brațul stâng spre podea, ușor tragi de cap în lateral. Menține, respiră, eliberează ușor, schimbăm partea. Eliberează cu ambele palme, apuci creștetul capului, bagi bărbia în piept, tragi de cap spre față. Eliberează, extinde brațul drept în față, pe el extinzi asupra pieptului. Hai, te-ai descurcat foarte bine, bravo, schimbăm ușor partea. Încearcă tot timpul să nu te grăbești, să faci în ritmul tău, flexează brațul drept la spate. Mă interesează mai mult să fii atent la execuția exercițiilor, eliberează, schimbăm partea, decât să ții pasul cu mine. Menține, eliberează, extinde brațul drept în lateral, picioarele depărtate la nivelul bazinului, flexează brațul piciorul stâng, palma stângă apuci talpa piciorului. Eliberează, schimbăm. Menține. 3, 2, 1, dă-i drumul. Inspiră. Expiră, te apleci ușor. Din nou. Ultima. Scutură. O zi bună vă doresc. Sper că v-ați bucurat de acest antrenament.